O caut pe mama, a dispărut de acasă, nu știu ce se întâmplă. Parcă văd niște urme pe aici. Nu știu de unde s-a dus mama. Sigur s-a dus la poștă. A uitat să ia poșta. Mă duc după ea. Sunt cu camera pornită, cu blițul. Bam, bam. Uite și mașinuța mea. Dodge. Challenger. Bam, bam. Nice. Hai să zic că mă mai la poștă, trebuie să mă duc repede să o prind. Mă, să plece așa de acasă, noapte. Nu se poate așa ceva. Nu se poate, uite că o văd. O văd în depărtare. Uite, asta e mama. Sunt, vede lumina. Telefon. Mama, ce faci? Tu noaptea pleci de acasă la poștă? Cred că Andreea a luat pachetul. Și a lăsat ambalajul? A lăsat ambalajul. Da, o întrebăm. Păi cred că așa a făcut, că am văzut eu că a luat niște... Știi? Mama, mi-a fost frică că nu știu unde ai plecat. Nu s-a dus mama, mă, și te-am văzut așa cu... Am plecat, fără să mai văzut. Aici, pe colț, aici te-am văzut și am zis, mă, mama, sigur a plecat la poștă. Ce faci? De ce nu mi-ai zis mie să mă duc eu? Mai am un pic de aer. Un pic de aer, uite, vezi că este la mânecă scurtă? Mașina de spălat. Vezi să țin eu aia? Da, să țin aia, să țin mâna în buzunar. Nu? Ții cu mașina de spălat. Ai văzut că am venit după tine? Dar de ce ai venit? Păi să nu se întâmple ceva, nu știi, cu americanii ăștia păgâni ce-i pe aici. Așa e. Păi pleci noaptea de acasă, mă, mă, eu trebuie să am grijă de tine. Pe Andreea? Dar are minte, Andreea, cum să plece noaptea? Păi se poate așa ceva? Ai văzut, nu știu ce. Ai văzut ce a fost acum? Atentat și astea? Poate, chin să părui aproape, dacă veneau ăia pe aici. Nu mai pleca așa, anunță și tu că vin cu tine. Aminte pleca tot așa cineva și îi zicea, mă, fi sunat, pleca, nu știi. Și cine pleca, eu? Nu, a, zici de altcineva. Hai că pune sus, mamă, las că pune sus. Deci am venit după tine, mamă, că... Ce facem? Cine mai face mie mâncare? Nu mai pleca așa fără să anunț. Ia-ți telefonul la tine. Ce avem noi aici? Ce avem mama noi aici? Plășintă. Plășintă? Cu brânză? Cu dovleac? Cu dovleac. Cu dovleac? Dar zici că e cu brânză. Uite, mă atenționează să închid ăsta, nu mă lasă. Ai făcut șmecherii la cuptorul ăsta, să mai pot să deschid, mă, mama, mă. Când te-ai apucat de ea? Mi-a zis că te ajut eu să răzduim două placă. Da? Aici ce? Lapte? Le-ai pus să prindă? Da, să fac brânză. Faci brânză aici? Da. Știi că eu trebuie să bag nasul. Da. E viteză, mama, ai pus imediat pudră. Bam, bam. Bam, bam. Arată bine. A început și mama cu bam, bam. Oh, ce bine arată, mă. Acum mi-am pus un... Asta îi place și lui Andreea. Da? Dar de la mine și-a lăsat. Asta e plăcinta mea preferată, da. Și mi-am pus și un ardei. Un ardei. Am o farfurie aici. Bam, bam. N-avem. N-avem, mamă, de-aia mică. Mai de-aia mică. Unde sunt, mamă? Da una de aia așa de acolo, bam, bam. Asta-i la fix. Pune mama să încălzim ardeiul. 2 minute? E mult. Asta, 1 minut și ceva am avut. Bam, bam. Când te-ai apucat de asta? De dimineață, la 7 dimineață, când te-ai apucat? Chiar de dimineață. La 8? La 9? Ai făcut pe tot? Păi da. Tot, da? Da. Am mai avut și puțin în congelator. Da? Mirea că am mai avut și din niște
Cafea, unde ți-e cafea? Aude. Ia aici, mă. Să mă mă smântână. Gata, un minut ajunge, nu? Ce? Mă văd, tacos? Da. Nu văzut, nu știi? Și să mănâncă cu chipsuri. Din curcan? Da, cu chipsuri, cu ce vrei să pui. Să nu, nu-l văd. Cu chipsuri? Să mănâncă cu aia. Cu tortilă? Da, să pune. Cu tortilă? Să pune, am și avocado. Da? Cum merge de chiuveta? E ok? Da, orice. Îți și chiuveta. Uite, asta e maturcă. E o carne mai bună pentru copii ăștia, arată bine. Înțelegi? Și am condimentele la ele pentru tacos. Tipa bubulina, chiuveta, bam bam. A venit un băiat de nota 10. Da? Asta arată extraordinar. De bine? Plăcintă cu doblec. Păi nu e gata, mama? Mai o las puțin. Cât o mai las? Vrei să plec? Mai o las puțin. Cât o mai las, mama? 5 minute. Mama, să nu o arzi. Adevărul că e deja e făcută. Ce mai contează? Aluatul este călit, nu? Aluatul, pardon, conținutul, nu? Da, dovleac. Dovleacul este călit, nu? Vezi? Iată la știri. La știri, la știri astea mincinoase. Auzi, zice că... Cât ce 10 morți au fost la Kinsley. 10 morți? Da. 10. Fost crime. Și câți criminali erau? Pe câți au prins? Pe unul? Pe unul. Unul singur? Și a tras acolo în magazin? Cred, nu am văzut, mă duc în partea. I-ai văzut că în cealul gay pe aia ce a fost, mă? Vezi că nu știe? Ne-am văzut, ne-am uitat. Singurul în bucătărie este, mă, să luăm plăcinta. Să luăm plăcinta, neamule. Una bucata. Hai cu a doua. Că sunt micuțe. Oh, no, nu se rupe. Ne zăpăcesc eu până la urmă. Bam, bam. Două. Hai, mă, rupe. Te. Trei bucăți. Ajunge, că sunt la cură de slăbire. Bam, bam. O, uite, dovleacul, bă. Dovleacul, bă. A plecat mama din bucătărie și... fac ravagii. Bam, bam. Ia să vedem. O bucată. Bună, rău. Mama, am crezut că sunt singur în bucătărie. Da, mama, eu și cu plăcinta de dovleac. Am ajuns să vorbesc cu plăcinta de dovleac. De dovleac din dovleac. Ce faci acolo, mama? Și mama mănâncă, mă. Dar mama nu mănâncă niciodată la masă, mănâncă mai... în picioare. Mănâncă lângă ghiuveta, să nu vine cineva să spele vasele, nu, mama? Doamne, ferește, să vine cineva să spele vasele, tu nu lași. Tu nici nu lași. Mamă, ce bună e. Mamă, ce mai mi-aș spune. Plăcintă? A venit Andreea. Nu, Andreea, nu-i plăcintă. Pâine, unt. Dacă Andreea, ce coar trebuie să mănânci? Că știu că îți place de dovleac. Mmm, ce bună e! Ce bună e pâinea, Andreea! Vezi tu pâine caldă? A văzut repede plăcintă, vrea să mănânce și ea. Nu mai avem Andreea. Că Andreea mănâncă multă, multă plăcintă. Mama? Îmi place. Îți place? Auzi dacă îi place. Dar asta e preferata mea. Că nu te lua după mine. Că tu ești...
Că tu ești în stare să ne dai la papagalia aia. Repede, plăcintă preferată a ei. Gata, nu mai discutăm azi. M-am supărat. Du-o în cameră la mine, mama. Mai glumim și noi. Destinem atmosfera. Bam, bam. Glumim. Și eu mai mi-am pus două bucățele mici. Uite. Căprioara. Uite, căprioara. Uite, a venit să ia plăcinta. Băi, pleacă de acolo. Pleacă-mă de acolo. Uite ce face, băi, frate. Uite-te și tu. S-a dus să... A vărsat ceva, da. Ce-a vărsat, să vedem. Gata, am văzut. Ca să avem dovezi, mama. A dat ceva pe jos. A dat niște lapte. Lapte? Dacă nu sunt atentă... Uite-te și tu. Uite-te ce faci, mă. Uite-te și tu cum consumă toată rola aia. Uite-te și tu. Uite-te și... Uite să iei o cârpă, mă. Un prosop, mă. Fat-o, mă. Da. Ce bună e. Mama, excelentă. Orice faci tu e bun, rău de tot. Nu că zic la mișto. Chiar pe bune. S-audă, Andreea, plăcinta nu prea ți-a ieșit, să nu mănânci, Andreea. Am crezut că e bună. Nu e bună. Nu e bună deloc. Mărie! E veche. Cum? Mărie. Cum e o mărâi? Nu e bună deloc, Andreea. E dovleac, e dovleacul vechi. Nu e bună, dar mărâi. E dovleacul vechi. E mărâi că nu e bună, da, aia mărâi. Auzi ce-mi zice că mărâi? Eu mă mărâi? Eu mărâi, mă? Nu ți-ar fi rușine obrazului, eu mărâi? Auzi și tu ce zice, mă? Mama, plăcinta să o băgăm în cameră la mine acolo sus. Cum adică stă la tine? O duc sus la mine acolo. Nu, că îmi plăca și să... E ca... Nu se face... Se strică? Andreea, vezi că le-am numărat. Andreea se spală pe dinți de o jumătate de oră. Bine faci. Vezi că nu-i bine să mai mănânci ceva după aia. Deci mai mânca plăcintă. Bam, bam. Cam acestea au fost știrile pe ziua de azi. Da, plăcinta, plăcinta cu dovleac. Deci a fost... Dovleacile, dapte, răgumă. A tras-o la coarmă, a? Cred, dar uite ce de lume ți-a uitat. Mm-hmm. Normal că, da, te uiți cum vezi așa ceva. Mai bine că l-a prins pe ăla. Ce ar trebui să-i facă ăla? Pedeapsă capitală. Vezi ce să-l lasă în viață? Identificat victima. Ok. Una o fi fost, să vedea cum să fie una, dar de ce nu înțeles eu 10? Nu știu, mamă. Am uitat pe mama. Hopa! Hopa! Lasă-o, mama. Îți place de Doronescu, mama? Mi-a plăcut. Dansul ăsta, când nu mă știu, știu dansul ăsta. Gabe, hai să te vedem. Hai, uitești pe mama? Bă, vreau să dansă și eu, dar n-are cine să mă filmeze. Lasă mă că mai pune mâna murdară pe telefon, nici nebun. Lasă game că tu trebuie să termini acolo. Mă, că am terminat treaba, ai făcută. Mama, atent. Pentru mine era foarte ciudat. Stai, mama, că nu cântă. Faci încălzire? Faci încălzire. Ce
Asta e în America, parcă. Nu, e în... Costa Rica? Nu, e în... Dar întotdeauna cât am reușit, vineam în România. Asta e un șmecher, ce ăsta? De fapt, ce bine are el, că faci... A fost vagabond? A fost taxi vagabond, mai repede Măsa. Da? Oh, Măsa, cum o cheamă? Păi era străină, nu știu. A, nu de la noi, a? Nu cunosc, habar n-am. În Costa Rica a fost student... Nu mai e muzică să mai dansăm o leacă? Nu oh, mai. Acum voiam să văd și pe gay. M-am făcut acțiunea. Ai făcut acțiunea gay? Ai băgat oțet, a? Pe tu acum îți zici, mă? Baking soda și oțet. Da? Și trebuie să acoperi aia ca să... Să ce? Să... Și pun pe apă fierbinte? Ca să nu ia să... să... Se creeze gazul la care creeze reacția dintre... Deci ai dat baking soda. Așa. Și oțet. Pare etichetă pe el. Închide și tu capacul. Da, și baking soda și... Oțet. Deci asta era soluția, nu? De care spunea femeia... Probabil. No, sunt și atâta care le cumpăr direct la magazin gata făcut, adică care... Cum i-a zis Mariana de pe YouTube. Câte să pui o soluție, 15 minute, bam bam, apă fiartă, dar noi am încercat altceva acum. Cu oțet și cu soda. Și mai înainte am băgat șarpele, bam bam. Uite la ce se uită mama. La ce uite? Asta. Face în aer liber. Și strafidea pus peste orez. Da. Din Kazakhstan sunt ăștia, nu? Da. Cred că. O, ce bine arată. Uite, Gabe, ai schimbat mă liga aia. Nu, s-a făcut coadă. La o pungă. Thank you, Lucian, ai făcut o treabă de milioane. Bravo. Să zici când poți să-mi încep activitatea. Lasă că n-a fost greu. N-a fost greu deloc. Hai, cu spălatul vaselor e greu. Cu spălatul vaselor, știi ceva? Da, Gabe, știu că e greu cu spălatul vaselor. Știi ceva? Când am văzut și Andreuța, când e ea, mi le lasă acolo. Când vine cu frende, a răsturnat o rețetă. Hai că toți v-ați găsit pe ce să vă învățim. Lasă că știu. Nu, dar las. Și după mine. Gabe, instalatorul. Faci Gabe, s-a înfundat chiuza ta? Da. Îi bagi șarpele? S-a prins astăzi. S-a prins? Mamă, ce șarpe mare ai. E șerpălău. S-a dus mult în jos, a? Nu trebuie să nu câte mai mult de 20 de fix. Nu trebuie? Ce arată acolo? E blocat aici, nu știu. Îmi trage acum? Îi bag. Da, și te duce? Dacă ajunge acolo unde e mai gros, unde e 3 inci, se blochează? Poți să-l stac și să nu mai poți să-l scoți pe urmă. A, da? Da. De-aia îl bagi. Vezi că are un semn aici. Până acolo îl bagi, da? Sincer, să-l bag mai mult. Dacă îl blochează acolo. De-aia trebuie să scoți toate țările, da? A, atât am cum să... Dacă e să tai acolo jos în basement unde e. A, da? Ca să-l scoți, da? Să sperăm că nu ai lumea treaba. Da. Și acum ce faci? Îl tragi? Când lucrezi cu pro, n-ai cum să faci greșeli la asta. Adică cu... Vezi că pro... Professional. A, pe zi mă așa pro. Se poate înțelege și altfel. Profesionist, nu? Mai bani și gata? Băga mai mult?
Vezi că ai intrat unde e? Vezi unde e ăla? Tape-ul verde? Da. Până la 35, cât e acolo? Nu, nu, nu. Mai bai? Mhm. Uh-huh. Crezi că e mai jos? Nu s-a înfundat mai jos? E. Yeah. Deci nu vrei să încercăm aia cu soluție, nu? Am încercat aia cu soluție, nu e veche. E veche, da? Când am mai zis cineva cu soluție de aia, 5 minute, apă fierbinte. Păi am zis, am încercat apă, sunt destul de, sunt de mult. Da? Și pe aia care ții jumătate de oră, care topește tot, dar tot n-am mers. Dar știi că acum 2 ani ai încercat cu aia și am mers. Parcă cu aia ai reușit, cu da, soda, tot după aia, după aia, iar a început, imediat după aia, iar a început. Urmă nici mai curgea apă. Uh-huh. Deci numai când ai apă deja în ea, nu mai ai cum să vezi. Uh-huh. Dar tu acum poți să dai drumul apă, să vezi? În timp ce ai șarpele acolo? Dar cât are ăsta, mă? 100 de metri? Deci până la vecină. Gabe instalatorul. Gabe multifuncționalul. Multiprofesionistul. Ai nimerit-o de data asta, Cristiane. Ai pus punctul pe ei. Mai știi și tu de glumă, Gabe? Mai știi și tu de glumă? Poți să-ți spui ceva bun? Rezolvă și chiuveta lui mama. Mama, ai zis că renunță la bucătărie dacă nu îi se face chiuveta lui mama? Trebuie și responsabil. Nu mai mănânce! Așa, mama, că te filmezi. Ardei umplut și gris. O să mănânci ardei gol, Gabe. Ardei copt, atât. Cafea... Cafea fără zahăr și fără... Și fără frișcă, mama. Da. Uite la ce se uită, mama. La Dolănescu. Să nu înțeleagă lumea greșit că nu-l ajut pe Gabe. Mai înainte am încercat să desfac eu capacul acolo, dar n-am reușit. Așa e când nu mănânci dimineața. Dar a venit Gabe cu moxul și a reușit. Eu am încercat doar cu mâinile. Așa că, Gabe, nu mai te da grande că tu ai venit cu moxul. De ce nu recunoști? Da, da. Ce faci, Gabe? Ce să-l țin aici? Să faci tip. Să vedem ce-am pescuit aici. Îl prinde sau nu-l prinde? Vedem peștele ce. Dar ce nu-l bagi direct în ăla? Vrei să-l ștergi? Da, că e ud. Și-i murdar, da? Este așa ulei și pe el, nu știu. Da. Ulei. Să țin de ceva? Să nu e din bucătărie, deci nu e problema asta. Te ajung cu ceva? Totuși e. De ce, mă, s-a strâns mizeria acolo și de la mâncare, de la astea? Ha, să vedem. Probabil că o fi... Cum se zice? Cacamițe. Ai prins un pește? Asta era curat. Deci vezi? A fost ceva... De ce se-i de la părul tău, care ți-a căzut aici în iuvetă? Așa e, Gabe. Și niște scame. Mama aia probabil că spală rufele astea fără. Ei, dar de mine și de mama aia zici, dar de Dina și de Andreea nu zici nimic. Ei n-au făcut, de ce n-au zis? Ei nu spală oase, da, am înțeles. Ei nu servez oasele, Gabe. Te-ai prins. Ca... Dar nu-mi pe portă, nu-i știu pe portă alături. Ei, ca și tine nu servez oasele. Ei, nici tu nu servez oasele. Așa că eu cu mama spălăm și noi le-am înfundat chiuveta. Vezi, mama? Vezi că atunci când o să-ți vină bilul pentru asta, pentru ce ai făcut cu părul, firele de păr care ea și ea, nu o să-ți convine. Ți-am zis, Gabe, să nu ai pisici și câini în casă, pentru ți-am zis. Te chargezi 250, adică e problema că e un preț bun, pentru așa ca între prieteni, știi, adică nu e... Dar bani de chirie mai miei? S-a dublat, ca să știi, mai ales acum. De la 0 lei la 00 lei? Cu pandemia asta s-a dublat. Ah, stai mă, nu 0 lei, 0 dolari. Gabe. Tu ai înțelegi sens? S-a dublat. S-a dublat? Ghii, dar tu ești friendul meu, cum adică s-a dublat? Bă, ca între friends, tu ai văzut frate, dar... Brânza e pe bani, da? Chiria e pe bani. Bă, n-am unde văzut. Unde e fratele mea care e?
Gabe, uite lanterna acum de la cameră. Nu trebuie, mă, trebuie la altă lanternă, că dacă nu mi-o că pe aia că răpun pe cap. Unde-a pus mama lanterna? Aici. Nu, mama știe să le pună bine ca să le găsim. Mama tot timpul știe. Da, Gabe, aprinde și lumina asta, ai atâtea lumini. Ești electrician și n-ai lumină. Ia, Gabe. Ah. Ia. Cristian. Gabe, ai reușit sau nu ai reușit? Vedem acum că ne dăm drumul la... Dar poți să dai drumul acum la apă? Ia. Îi dau? Da. Dar pune pe apă sau. Dar nu contează ce apă, apă rece, nu? Îi dau? Că cred că e rece în parcă. Vă lua șerbinte ar fi. Te pregătești să oprești dacă... Aha. Dacă vine acolo, nu? Nu se umple aici. Dacă se umple jos, cred, da? Până se umple ăla, da? Nu știu, nu știu. Și dacă nu mai stai două minute, înseamnă că e ok. Dau și în partea altă? Aia nu până. Da, da, da. Bine? Da. Yeah. Deci înseamnă că nu-i bine. Nu, nu vine, am zis. Dacă ai zis să vine, nu, nu vine. Dau și în stânga? Nu, stai ca să-i pun ăsta la loc, ca să mai stau acolo. Să... Crezi că s-a desfundat? Ia. Yeah. Gata, mama e. Așa da. Ai văzut mama? Asta-i mama. Făcut-o pe treabă. Mama e bucuroasă pentru că ea are treaba aici tot timpul. Mai, uite-te și unde e ăsta, mama. Ia uite, mama e. Ce mi s-a auzit ăsta aici, mama e? Unde a fost? Aici. Pe Clorox, mă? Da, mă, uite, fabric sanitizer pentru, uite, rufe, astea. Ia, bravo! Eu am zis că e, hai, uite de aici. Da,